Fetele vor genți, Louis Vuitton, mașini beton, vagabunzi din secolul următor, pregătiți pentru viitor, dur ca mașinile din Terminator. În dormitor vagabunzi cu nume sonor, care se le doboare ca un toreador, scântiri de diamante, toate la gâtul lor, un Mercedes cadou de la admirator, atrase de lux ca un aspirator, sunt aspirante toate în teatru viselor. Vor lumea cea mai pură, vor băutura cea mai fină, vor